O de trei ori fericită și preacinstită cruce, ție ne închinăm credincioșii și te mărim, veselindu-ne de dumnezeiasca ta înălțare, ca o panvăză și armă nebiruită, ocrotește și acoperă cu darul tău pe cei ce cântă. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Îngerii din cer în chip nevăzut înconjoară cu frică crucea cea de viață purtătoare, și văzând-o că dă credincioșilor acum arde lumină dătător, cu strălucire se spăimântează și stau zicând către dânsa, unele ca acestea. Tu îi izbăvește pe cei ce se roagă ție. Tu, cea fără de prihană, ești lăudat împăraților, prorocilor, apostolilor, mucenicilor și apărătoarea lumii. Toată limba drepedincioșilor laudă, fericește și slăvește preacurată nașterea ta, Marie dumnezeiască mireasă. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Dă-mi Hristos al meu ca un draș și mie nevrednicului iertare datorilor. Rog-mă pentru rugăciunile cele ce te-am născut. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne prin noi. Pentru tine mi-a pus nădejdele mele născătoare, Dumnezeu. Miluiește-mă cu rugăciunile tale și-mi dăruiește mie iertare greșelilor. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne prin noi. Ceea ce ai dămislit în pântecele tău pe ziditorul tuturor, fecioară cu totul fără prihană, pentru rugăciunile tale miluiește sufletele noastre. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, născătoare Dumnezeu cu totul lăudată, ceea ce prin cuvânt ai născut mai presus de cuvânt, pe cuvântul pe acea roagă să mântuiască sufletele noastre. Și fiul tău mie celui ce-am greșit mai mult decât orice om. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, noi cei ce ne rugăm să fim mântuiți cu rugăciunile tale. După datorire strigăm ție, bucură-te, născătoare, Dumnezeu, curată pururea fecioară. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, izbăvește-mă de focul cel veșnic, ce-mi sunt puse înainte, născătoare de Dumnezeu, ca să te fericesc pe tine. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, nu trece cu vederea rugăciunile robilor tăi, rugămune, pentru tu lăudată, stăpână, ca să ne izbăvim de toată nevoia. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, izbăvește-ne pe noi de pol, de toate duhurile și de primejdii, pe noi care scăpăm la acoperământul tău cel sfințit. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, minune străină s-a săvârșit întru tine, născătoare de Dumnezeu, că pentru noi pregoți suntem noi, s-a născut de tine Zidul tuturor și Dumnezeul nostru. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi,
Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, care născut pre Mântuitorul, izbăvește de primejdii și de toată nevoia pe robii tăi. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Prea curată Stăpână, scoate pe robii tăi din toată mânia cea viitoare și din toată vătămarea sufletească și trupească. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Miluiește cu rugăciunile tale, Fecioară, de Dumnezeu Născătoare, pe toți care aleargă la tine și scoate din toată nevoia și necazul. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cine vine la biserica ta, Născătoare de Dumnezeu, și nu ia de grab tămăduire sufletului împreună și trupului prea curată. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, fii rugați de toți sfinții îndurate și de cetele cele de sus, curățește-mă pe mine pentru aceea care te-a născut. Doamne, odihnește cu drepții pe adormiții robii tăi, iartă, Mântuitorule, sufletele fraților noștri, celor adormiți într-o nădejdea vieții, slăbește și le lasă greșelile. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, bucură-te curățirea lumii, Fecioară, bucură-te nestrapa și candela cea cu totul de aur, a manei celei dumnezeiești și a luminii mireasă dumnezeiască. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, cântăm ție, Dumnezeului celui întreime, strigând cântarea cea-ntrei sfântă și rugându-ne ca să luăm mântuire. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. O Fecioară, ceea ce ai născut pe Mântuitorul Stăpânul Lumii și Domnul, pe acela roagă-L să mântuiască sufletele noastre. Să luăm aminte, pace tuturor și Duhului Tău. Domnul este luminarea mea și mântuitorul meu, de cine mă voi teme? Domnul este păzitorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa? În înțelepciune din epistola către evrei a Sfântului Apostol Pavel citire. Să luăm aminte, fraților, cel ce sfințește și cei ce se sfințesc dintr-unul sunt toți. De aceea nu se rușinează să-i numească pe frați zicând. Spune voi, fraților mei, numele tău, în mijlocul bisericii te voi lăuda. Și iarăși eu voi fi încrezător în el și iarăși. Iată eu și pruncii pe care mi-a dat Dumnezeu. Deci, de vreme ce pruncii s-au făcut părtași sângelui și trupului în același fel, și el s-a împărtășit de acestea, ca să surpe prin moartea sa pe cel ce are stăpânirea morții, adică pe diavolul, și să izbăvească pe cei pe care frica morții îi ținea în robie toată viața. Pentru că într-adevăr nu a luat firea îngerilor, ci sămânța lui Abraham a luat. Drept aceea dator era întru toate să se asemene fraților, ca să fie milostiv și credincios ar fi mereu în cele către Dumnezeu. Pentru curăția Apostol și Evanghelist Ioan, citire.
În vremea aceea s-a suit Iisus în Ierusalim, iar în Ierusalim, lângă poarta oilor, era o scăldătoare, care se numea pe evreiește Bitesda, și care avea 5 privoare. În aceste privoare zăcea mulțime multă de bolnavi, orbi și chiopi uscați, așteptând mișcarea apei, căci un înger al Domnului se pogora din când în când în scăldătoare și tulbura apa. Și cel care intră întâi după tulburarea apei se făcea sănătos ori de ce boală era cuprins. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus, pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locul acesta, pentru cei care cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, vin întrânsul Domnului să ne rugăm. Doamne! Pentru al preasfințitul arhiepiscopul și mitropolitul nostru Ininel, pentru cinstita preoțime și întru Hristos diaconime și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Credinciosul poporul de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru orașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc în trânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bună domnirea văzduhului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pace, Domnului să ne rugăm. Ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robi și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta tămăduitoare sufletelor și a trupurilor și izgonitoare a toată puterea cea potrivnică,
Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfântă-nă, izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru toți ca trebuință de ajutor și folosință la Dumnezeu, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ne rugăm să ne luminăm noi culminarea cunoștinței prin treimea cea de o ființă. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să ne arate pe noi fii și moștenitori împărăției sale prin gustarea și stropirea cu această apă, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tunecazuri, mânia, primejdia și nevoia, Domnului să ne rugăm. Doamne, te miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! La Sfânta curată, prea binecuvântată, slăvită de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomeni. Viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru cel mare, Tu îți faci minunat în lucruri. Făcătorul a toată făptura cea văzută și cea nevăzută. Cel ce păzește așezământul tău și dai mila ta celor ce te iubesc pe tine și păzești poruncile tale. Cel ce primești lacrimile cele de umilință ale tuturor celor din nevoi, că pentru aceasta ai venit în chip de rob, nu cu nălucire înfricoșându-ne pe noi, ci dând adevărată tămăduire trupului și zicând, iată, te-ai făcut sănătos, de acum să nu mai greșești. Încă și din tine ai făcut ochi sănătoși și poruncind să se spele prin cuvânt ai făcut să se sălășuiască lumina. Cel ce oprești varurile patimilor celor potrivnice și potolești marea cea sărată a acestei vieți și îmblânzești pornile cele greu de purtat ale plăcerilor. Însuți iubitorile de oameni împărate, cel ce ne-ai dat nouă să purtăm în veșmânt luminat ca zăpada din apă și din duh. Și acum trimite harul preascuntului de viață păcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Și acum trimite harul preascuntului de viață păcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Acum trimite harul preascuntului și de viață făcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și prin gustarea și stropirea cu
apa aceasta trimite nouă binecuvântarea ta care spală întinerciunea patimilor. Așa ne rugăm, cercetează-ne putința noastră, bunule, tămăduiește cu mila ta toate bolile noastre, cele sufletești și trupești. Pentru rugăciune prea curată, prea binecuvântată, este stăpânei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstitei de viață păcătoarei tale cruci, cu ocrotirile cinstitelor și cereștilor netrupești puteri, pentru rugăciunile cinstitului slăvitului proroc înaimergătorului și botezătorului Ioan, ale sfinților, slăviților și întor lăudaților apostoli, ale celor între sfinți părinților noștri mari, dascăl ai lumii și erari, Vasile cel Mare, Grigore Dumnezeu Cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, ale sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarhia Alexandriei, ale Sfântului Nifon, Patriarhul Constantinopolului, ale celor între sfinți părinților noștri, Nicolae, Arhiepiscopul Mirelor Lichiei, Spiridon al Trimitundei și Nectarie de la Echina, făcătorii de minuni, Calinic de la Cernica, Iosif cel Nou, Ioreș și Sava, Antimi Vireanul, Iosif Mărturisitorul, Ghelașe și Leontie, ale sfinților săviților marilor mucenici, Gheorghe Purtătorul de Biruință, Dimitrie Izvorutorul de Mir, Teodor Tiron, Teodor Satilat, Ioan cel Nou, Serghe și Vah, Ioan Valahul și Oprea, ale sfinților preoți mărturisitori Ioan și Moise, ale binecredinciosului voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, ale sfinților martiri Constantin Vodă Brâncoveanu și cei patru fii ai săi, Constantin, Ștefan, Radu și Matei și Anachie Spernicul, ale sfintelor mucenice Filofteia și Tatiana și ale tuturor sfinților bunilor viitor mucenici și mucenice, ale sfinților slăviților spăcătorilor din minuri Doctor Fără de Arginți, Cosma și Damian, Chir și Ioan, Pantelemon și Ermolae, Sansos și Diomit, Mochie și Anichit, Taraleu și Trifon, ale cuvioși Dumnezeu purtătorul părinților noștri, Grigore de Capolitul, Nicodin de la, de la Tismana, Dimitrie cel Nou, Visarion și Sofronie, Ioan de la Prislop, Antonie de la Ieserul Vâlcii, Daniel și Hastrul, Ioan Casian, German și Ioan Iacob de la Neamț, ale sfinților cuvioase Maice Parascheva de la Iași și Teodora de la Sliha, ale sfinților dreptelor părinților Achim și Ana și ale tuturor sfinților tăi. Și păzește, Doamne, pe drept credincioșii robii tăi aceștia, dăruindu-le o sănătate sufletului și trupului și împlinește toate cele de trebuință obște acestea creștine, care slujește ție și fiei toate într-o toate milostiv. Adu-ți aminte, Doamne, de toate iscopia drept credincioșilor care dreapt învață cuvântul adevărului tău, de tot timpul preoțești și călugărești de mântuirea lor. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, de cei ce ne urăsc și de cei ce ne iubesc pe noi, de frații noștri care slujesc și stau de față, de cei ce pentru binecuvântații pricii nu s-au întâmplat aici și de cei care ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm și pentru ei. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeul nostru, și de părinții și de frații noștri care sunt în robie și în supărare și miluiește pe dânsii după mare mila ta, izbăvindu-i de toată nevoia și de tot necazul. Căci Tu, izvorul Tămăduirilor Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă Ți înălțăm, împreună și Celul fără de început al Tău Părinte și Preasfântului și până viața păcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeu nostru, Cel cu puterea Ta l-ai zid pe om din cer, ai întemeiat neamul omenesc și cu înțelepciunea Ta ofrătește popoarele, ridicând din rândurile lor oameni viteji, înțelepți și pricepuți, care să lumineze, să le conducă spre a face voia Ta pentru binele lor. Auzi-ne pe noi, cei ce ne-am adunat astăzi în jurul acestui monument, într-o pomenire a eroilor neamului românesc. Ne rugăm Ție, scrie numele lor în cartea aleșilor Tăi și precum de mult ai rânduit să se așeze semn de piatră spre aducerea minte de faptele mari, săvârșite de cei aleși din popor în numele Tău, așa și acum binevoiește a întări și a binecuvânta acest
monument spre veșnica pomenire a alesului tău popor. Dăruiește bunurile și familiei Țițu ce a înălțat acest monument sănătate și bucurie sufletească în poporul nostru. Ajută-i ca urmând pilda de jertfă, de credință și de făptuire a vreinicilor înaintași, sub puterea ta de grijă necontenit să sporească pe calea binelui, săvârșindu-te pe tine, Dumnezeul părinților noștri, acum și pururea și în vecii vecilor. Se binecuvintează și se sfințește acest monument prin stropirea cu aceasta văsfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amen. Se binecuvântează, se sfințește acest monument în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amen. Se binecuvântează și se sfințește monumentul acesta, crucea aceasta, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, pe marimile Ta, rugându-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Sufletul adormiților Dumnezeu, eroi ai neamului românesc, Gheorghe Dumitru Vasile, Răducan Alexie, Dumitru Ion, Dumitru Nicolae, Cristian, Constantin Nicolae, Vasile Ioan, Ion Nicolae, Nicolae Constantin, Nicolae Ilie Constantin, Gheorghe Nicolae, Dumitru Nicolae, Gheorghe Grigore Constantin, Vasile Ion, Iancu, Dumitru, Ion, Constantin, Gheorghe, Dumitru, Eugenie, Gheorghe, Ion, Petrache, Gheorghe, Ion, Zamfir, Victor, Ilarie, Grigore, Alexandru, Dumitru, Constantin, Ion, Constantin, Constantin, Gheorghe, Constantin, Ilarie, Ilarie, Constantin, Ion, Dumitru, Aurică, Constantin, Gheorghe, Floarea, Ion, Grigore, Dumitru, încă ne rugăm pentru eu neamului Constantin, Nicolae, Constantin, Grigore, Zamfir, Constantin, Gheorghe, Grigore, Constantin, Grigore, Nicolae, Dumitru, Dumitru, Grigore, Constantin, Dumitru, Grigore, Tudor, Nicolae, Constantin, Gheorghe, Vasile, Ion, Ion, Alexandru, Grigore, Vasile, Vasile, Constantin, Nicolae, Vasile, Zamfir, Ion, Constantin, Nicolae, Gheorghe, Nicolae, Ion, Vasile, Vasile, Grigore, Grigore, Ion, Țărnea, Dumitru, Ion, Gheorghe, Ion, Mircea, Decebal, Gheorghe, Tudor și Constantin. Ion, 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 Grigore, Constantin, Constantin, Ion, Constantin, Constantin, Dumitru, Constantin, Dumitru, Constantin, Tudor, Grigore, Constantin, Dumitru, Gheorghe, Nicolae, Nicolae, Ilare, Marcu, Gheorghe, Grigore, Aurel, Ion, Ilare, Nicolae, Nicolae, Grigore și Dumitru. Încă ne rugăm pentru odihnă, era Dumnezeu din satul Peștean Ajeu, Eftime, Ion, Ovidiu, Petre, Vasile, Ion, Grigore, Vasile, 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 Costache, Constantin, Vasile, Dumitru, Vasile, Ion, Vasile, Ion, Ion, Marină, Dumitru, Emanuel, Nicolae, Grigore, Ion, Marin, Alexandru, Nicolae, Inie, Gheorghe, Ion, Constantin, Mihail, Alexandru și Macriș.
Țin să mulțumesc de asemenea autorităților statului român. Hristos s-a înălțat! Mulțumesc din suflet domnului Gabi Grigolu pentru această invitație. Am răspuns fericire sufletească, mai ales că ea are loc într-o zi sfântă pentru neamul românesc. O de trei ori fericită și preacinstită cruce, ție ne închinăm credincioșii și te mărim, veselindu-ne de dumnezeiasca ta înălțare, ca o pavăză și armă nebiruită, ocrotește și acoperă cu darul tău pe cei ce cântă. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a văzut înconjoară cu frică crucea cea de viață purtătoare și văzut